mulți ani trăiască, la mulți ani. Să trăiți, să trăiți, să trăiți, sănătoși și iubiți voi să fiți. Să trăiți, să trăiți, să trăiți, fericiți voi să fiți. Să trăiți, să trăiți, să trăiți, sănătoși și iubiți voi să fiți. Să trăiți, să trăiți, să trăiți, fericiți voi să fiți. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile serine și fericire. La mulți ani să trăiți, la mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile serine și fericire. La mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. La mulți ani, domnul Constantin. Ce faceți? Milioara, hai să stăm mai lângă domnul așa. Așa. Ce faceți? Bine? Sărbătoriți? Da? Da? În familie, nu? Ia spuneți-mi, cine credeți că s-a gândit la dumneavoastră și ne-a trimis aici? Copii? Să zicem, ați ghicit în prima, dar vreau să vă mai țin o leacă așa, dar ați ghicit, copiii, că... Doamna Șoșoacă. Deci doamna Șoșoacă? Da. Sunteți cu... Uitați, am aici pe dumneavoastră un magnet. Și aici... Da. Și aici am o felicitare cu un mesaj care zice așa: la mulți ani, tată drag, de ziua Sfinților Constantin și Elena, deși noi, băiatul tău, nora ta și nepoții tăi, suntem departe, în străinătate. Te purtăm mereu în suflet. Ne doare că nu putem fi alături de tine astăzi, dar dorul nostru este imens. Îți mulțumim din toată inima pentru fiecare clipă în care ne-ai fost alături, pentru dragostea, sfaturile și grija ta. Ai fost un model pentru noi. Un tată care ne-a dat aripi. Dumnezeu să te ocrotească, să te păzească și să te țină mulți ani în continuare, plin de sănătate și bucurie. Te iubim enorm și abia așteptăm să ne revedem. La mulți ani, tată, cu toată dragostea noastră. Din partea copiilor, aplauze vă spun pentru acest mesaj frumos care l-au trimis copiii pentru dumneavoastră. Și pe lângă astea, ne-au mai trimis și cu două melodii pe care aș dori să le ascultăm împreună. Așa că o să începem prima melodie să vedem pentru cine este, pentru dumneavoastră sau pentru mama. Aceasta a fost melodia pentru doamna. Iar acum, domnul Constantin, am și o rugăminte la dumneavoastră. Vă rog frumos să transmiteți un mesaj persoanelor dragi care v-au făcut această frumoasă surpriză, să rămână aici amintire. Eu le mulțumesc în tot sufletul pentru surpriza care mi-a făcut-o, nu mă așteptam. Le mulțumesc pentru tot ceea ce a făcut pentru mine. Să fie sănătoși și ei și copiii. De femei, de copii, de nepoți. Multă sănătate să le dea Dumnezeu. Și pe scurt îi așteptați acasă, nu? Așteptăm să vie cu bine. Și să vină cu bine acasă. Surprize la domiciliu, mai oanță! Surpriză!